Ce e aici? Uite că ea, uite, băgați în Brus. poză sus acolo. Bruscar. Spre de poză sus acolo. Cum? Și asta e dar e viață. Păi da. Dar tu gândește-te că a lipit geamul ăsta de piatră și restul e piatră. Înțelegi? Ce frumos sunt ăștia. Mamă, George. Sturion. Sturion. Și ăla e crap. Uite-l pe ăla. Aici e Som. Ăsta e som. Ăștia îi găsești și la noi în pădunere, toți aici. Și sturionul și toți. Ia uite cât e de mare sturionul ăla. Ia uite ce mare e sturionul ăla. Ai văzut, Oana? Cât e de mare sturionul ăla? Ia uite-l și pe ăsta cât de mare e. Nu e o grămadă bani asta. Păi hai încolo acum. Hai. Dar nu e nimic, da. Ești pe aici? Da, pe aceeași pești. Ne ducem mișto, e cascada aia de abur. De-aia vreau și eu să pun la acvariu. Dar mie că face umezeală în casă. Că aia e apă, cum ar veni. Cine? Cu aici. Berna. De. Crezi că nu are? Are de... Poți să iau și una, doamnă? De ce stație de scump e asta? Trebuie plătită. Ce să-ți te lasă? Ăștia-s de-aia, nu? De-aia sunt de-aia dreaptă. Nu care? Sau nu? Pirania? Doradă și nu sunt pirania. Nu, dacă de mari sunt, moară măs. Să le pici pe ei. Sunt solzi, Ioana, ce ai? Sunt solzi. Acolo. Tras. Ce dracu? Mamă, dacă te mai... Fai de capul meu, ia uite cât mai sticla, mâncați. Cât e de groasă sticla. Care... Cât e de groasă. 5 cm, cred că are. Că dacă vezi că apă e aici. Bă, dacă de frumos e, da, să moară măs. Cât de frumos e amenajat. Aici e show. Ama mai tu faci bani. Ahora me llama contigo, con yo le haré mi misión,
Mișto. De ce e apă aici? Nu unde să uite, de-alea... Cum le zice? De-alea de la de mare, meduze așa. Sau ce se mișcă. Da, stai să iasă Oana. Mamă, cât de mișto sunt astea. Asta e ca să bagi pești de ăștia și ce are aici, trebuie să faci acvariu de marin. Asta e o grămadă de bani și godia asta. 1000 și ceva, 2000 de euro ăla. Ce e peștele? Da. Și panul ăsta. Știi ce nu văd? Nu am văzut căluți de aia de mare, dacă... Dar cred că au. Tot de aia de mare. Ce dracu pește la mâncat? Aici, ok. A fugit panorama. Uite aici. Ne uite pe faină ce mare e. Ce e asta? Ce-s cu asta? Ah, cu... Pune fetele alea pe ce? Acolo și m-am gândit așa. Da. Bă, dar ce... Bă, dar numai acvarii de-astea au bucățe, numai de-astea pe rotund, că nu e niciunul drept. Niciunul nu e drept. Da, vezi Și au că și efect de lup. Exact, exact. Că nu cred că e atât de mare acvariu, e cât arată în spate încolo. Da, aici e tot ăla, pe partea aia. Uite-l pe
jegotado, stai ascuns. Ia uite cât sunt aici. Deci tu că pietrele astea sunt e camuflajul lor. Da, și da, sunt- da. O mai fi, mă, un etaj în jos? E aici. Unde? Ah, da, bă. Ia uite, bă, curăția. Uite ce frumos. Fugit. Fugit. De una aici, între... Uite, cu ochiul nu-i vezi așa, vezi? Pe cameră se văd Și aici bine. la... Ia uite, bă. Ia uite cum stai încălțată asta. Ia uite, mă. Wow, ce frumos. Ăștia când sunt puici, că nu sunt scumpi. Dar nu știu cum i-a băgat. Dar cred că se înțeleg cu ăștia, deci că sunt foarte sensibili și ăia. Era zic că e discus sau nu seamănă. Aia asta de aici de jos, ce e? Jucărie sau e tot pește? Nu, e pește. E pește? Mhm. Ferească. Da, uite și tu zici că e iar. Nu știu ce pește era acolo. Ce pește? Uite, se mișcă. Aha. Un somn ceva, eu știu. Da, arată ca un somn. Știi ce n-am văzut, dar o să fie, sigur. Pisică de mare. Ia uite ce crabi. Uite acolo crab. Aici un Uite bici. ce pește. De ăștia am mai văzut. Uite, piscina mare. Ah, na. Mamă, dar ce mare e, băi, frate. Băi, ce mare sunt. Ia uite ce e aici. Ce dracu, băi? Am văzut ăsta la televizor, nu știu ce dracu este. Asta te omoară pe loc. Da. Uite unde are ochi. Coada aia. Da, și în vârf aici are un Venin. alt venin. Ăla ce... Tot pește și ăla. Mamă, dar numai de ăștia. Dar numai de ăștia urâți, uite aici. Uite-l că vine încoace. Aici e apă multă. Aici e apă multă, iată. În acvariu ăsta, uite-l pe ăsta. Ce dracu, rechin ăsta, ce dracu este? Rechin e, dă-l morți asta. Rechin e, dă-l dracu. Și ăsta e viu. Și ăsta, uite. Uite, încă o pisică de mare. Asta e apă. Dar ăsta e rechin. Eu cred că rechin e. Ia uite ea. O pisică de mare. Ce, dacă ai intrat aici, ai băgat mâna în acvariu ăsta, te-ai nenorocit. Ia să citim pe undeva, să vedem ce pește e ăla. Uite pe ecranul ăla, acolo arată. Dacă ai băgat mâna în acvariu ăsta, ești mor pe loc. Nu mai ești aici. Da. De ce?
Păi asta te umoră în maxim 20 de secunde. Aia e pisică de aia, nu? Dar sunt curios ăla de acolo, ce e, dacă e rechin. Ăla mare de acolo. Deci, cum arată, s-ar putea... Ăla, nu? Uite ăsta care... Ăla care e acolo. Ăla, da. Uite ăla de acolo. Eu așa zic. Dar nici nu e ca și cum aș mai fi văzut rechin. Nu știu ce dreaptă e. Pește. Uite de ăsta zic eu. Ăsta. Cam așa seamănă. Da, zic. Dar trebuie să te uiți pe ecranul ăla acolo. Că ți arată pe toți. Ăla e mort? Nu. Nu, aia e culoarea lui. Și așa stă? Păi da. Uite, respiră, vezi că se Păi da. umflă. Ia uite-l. Nu e ăsta? Ăsta e. Gabandete. Ia tradu repede dacă poți. Apuci? Da. Ce ani? De ce? Hai mai repede, că se dispare. Dacă... Oh my god. De-aia scrie Gabandente. Gabandente. Eu tot când stau la cap pe afară. Am văzut. L-ai văzut? Ei, mucioșii. Da, bun. Ia uite și pisica aia de mare la suprafață. Bă, mă gândesc că nu sunt agresive sau nu mai au venit sau ceva. Păi n-ai cum să lași așa, să bage omul mâna. N-ai cum, n-ai cum. Asta era până în tavan. Eee. Ți arată. Unde? Unde e, mă? Aici? A, uite-l, mă, l-am văzut, gata, sus. E pe sus, stai să vedem dacă apare. Uite-l. Uită. Ca, dar nu prea seamănă, nu seamănă cu ăla care l-am văzut în avară. E altă Uite-l. specie. Uite jegos. E altă specie, o fi altul, că ăla s-a dus. Mamă, cât mari sunt ăștia, băi, frate, bune. Ia uite. Ce viteză are. Te sfâșie ăla. Ăla-i ton de acolo, ce dracu este? Nu cred. Uite, ăla, Nu știu. Uite aici pe arătările astea. ce frumos e ăsta, zero. Uite ce față are, bă, la frate. Spin, pește spin sau cum Ce zburlit e. Uite, mai e unul acolo. Ești. Uite la piatra aia acolo, îl vezi? Ăștia de pe partea aia, cred. Pisică de mare. Pisică. Pisică. Pis. Stai jos aici, înainte. Ai senzația că te duci în jos.
Nie. De asta e reche. Și la următoare acum. Ăsta ce ai obosit? Ăsta e ca ăla din acvariile alea. Vezi? Cred că tot rechinii doar de recucere, dar altă nație, altă... Deci cât de branchiare, uite cum de respiră. Ce chestie. Hmm. Eu o și pe sebră. Ce? De ce a făcut așa? Vedeți? Mami. Asta cu... Uite încă unul acum. Mamă, ce mare e ăla, frate, de jos. Sunt mulți, e unul cel mai mare de 2 metri jumătate. Cred că ăla e, de jos de acolo. Ia uite cât trec. Și lasă cupliți. Aici, mă, vină cu aici, Deci să de o aici. faci de la distanță. Nu, că nu se vede bine. Și aici se vede frumos, se pleacă deasupra, știi, să opreți pe culoare. Dar nu toată, mă, ei să capul și... O să treacă. Asta e pe fetele. Să mai bine. Vino pe aici, pe aici. Să vin cu mamă pe aici, de chidă. Trecută. Nu sunt, n-am fotograf cu mine. Haide. Nu le vezi Asta e ultimul. pozele, nu. E ultimul acvariu, gata, nu mai e. Vrea să stai cu camera asta de tine și să-ți faci tu așa, să ții telefonul și pe versiune să-ți ia faci tu. Se și geamurile care sunt normale. Auzi și aici. Nu e. Nu termină. Mă crezi că s-a terminat. Faceți frumos. Acum, ca să mai e o regări și ceva aici. Fie același acvariu? Cred că e. Uite-l jos, uite, până jos, nu? Da? Eu știu ce... Vezi că ți-au ochii ăsta. Am luat amețeala. Asta este televizorul, nu? O să ne facem poză, deci aici. Mamă!
mai faci? Trebuie să la unde te uiți. Uite în obiectiv. Să fac și o singură. Sunt obiective. Fopârle. Grei. Uite, și acolo un michitel. Șarpe, vierme ceva șarpe. Da. Păi, uite asta, mă, de camuflaj. Ia uite. Aha. Ce e asta? Da, de camuflaj, ca Lăcuste, frunzele, da. lăcuste de alea de camuflaj. Și stai, și aici la fel trebuie să fie, da? Dacă e camuflată, nu găsești. Nu știu care e. Da, ți-o arăt? Vrei să zic care e? Care este? Și câte sunt? Ah, Uite-le astea, bețele astea. hai, lasă-mă. De... Ah, da, uite că mișcă acum, da. Știi că de-astea am văzut și acolo la alea cu acvarii. Da. Zici că screngi. Da, da, da. Uite și pe aici de astea. Ah, uite micuțe. Asta e de-aia mare. A făcut pui. Mamă, ce frumos e asta. Aici ce este? Păi, ce, nu știu, greieri. Grei. Nu e, uite. Mm. Ah, ce codră? Aici este și... Da. Și ce? Ești. Ah, pești. Și deasupra? Acolo. Uite, e plantă de aia care aici. Da. Că nu văd nică. Sigur. Uite-te pe poză, unde e poza cu ce e aici. Ca să știi ce cauți. Țestus. Ia uite, vă te stos. Uite și unul sus. Ah, ai povestea. Șarpele. Șarpelii. Deci eu când vom să Luăm și noi unul. E mare? Mm. Să nu fie doi. Nu cred. Larg. Dar nu arată ambalament. Catenator morții.